Bun, salutare oameni buni, bine ați venit la încă o problemă pe BB Info. Avem, cum se numește, problema 486, să vedem cine cere. Deci, în principiu, ca și idee de la început, e o problemă cu vectori și este ușurică. Ce vom aprofunda e mai mult citirea la vector, da? Hai. Cerința, da? Se citește n, apoi încă n numere naturale reprezentând elementele unui vector. Se citește n numere naturale, da? Int n din start, numere naturale. Și totodată și vectorul, din cauza că are numere naturale, va fi și el tot de tipul int. Se va inițializa cu int, da? Cerință. Calculați valoarea minim, și valoarea maxim, a valorilor elementelor vectorului. Bun. Programul citește așa, numere, apoi încă numere naturale din vector. Datele de ieșire, atenție, aici puțin atenție, programul va afișa pe ecran cele două numere, minim și maxim, separate printr-un spațiu. Atenție, printr-un spațiu. Vedem că și în exemplul lor aici avem un spațiu, da? Trebuie să dăm și noi la fel. Ca și restricții, avem maxim 1000 de elemente, vedem că este mai mic, nu este mai mic sau egal, e strict mai mic, deci noi vectorul o să-l inițializăm cu 1000 de elemente. Noi, din cerință, ne dăm seama că poate să fie 999. Dar mereu în inițializare punem cu unul mai mult, deci 1000. Elementele vectorului vor fi mai mici de 1.000.000. Da? Deci mai mici de 1.000.000. Bun, hai să începem să scriem program. Avem asta, hai. Int, ce am zis? Avem un n și vectorul nostru, din care citim, da? Avem un n și vectorul nostru. V de la vector, eu așa îl inițializez, 1000. Am zis că punem 1000. Noi putem să avem în el maxim 999 și de fiecare dată adăugăm un 1. Avem două valori, minim, da? Și maxim. Și ce mai ne va trebui un i pentru citirea vectorului. Citim și n-ul. Și încă ceva că am uitat să spun. Dacă noi în cerința problemei avem niște date, avem niște valori prestabilite, cum ar fi minim, nu niște valori, niște, cum să le zic eu, niște elemente, să zic, că nu vine acum. Minim și maxim le folosim în problemă exact cum ne le dau ei. Deoarece astfel, așa ceva s-ar putea să găsim și în problemele de BAC. Și noi, dacă noi găsim o variabilă, așa i-am găsit numele, variabilă dată de ei în problema de BAC și care ne spune că trebuie să o folosim așa cum e ea, o folosim așa cum e ea, numele identic. Ca să nu existe riscul să ne scadă puncte sau alte bălării. Chestii, da? Bun, noi aici am omis ceva în inițializare. Minimul și maximul trebuie să le inițializăm cu ceva, trebuie să le dăm o valoare, da? Maximul, ce valoare putem să-i dăm noi ca să aflăm maximul dintr-un șir? Deci, mai pe scurt, noi avem un șir de numere și trebuie să aflăm din șirul ăla de numere care e cel mai mic număr și care e cel mai mare. Simplu. În maxim vom reține numărul maxim și în minim vom reține numărul minim. Cu ce inițializăm noi maximul ca să aflăm efectiv numărul cel mai mare din șir? Cu 0. De ce? Să zicem că noi, hai să luăm din exemplu. Acesta este exemplu, da? Care e aici, dreapta. Noi avem 8. Îl luăm pe 8. 8 e mai mare decât 0? Da. Deci automat îl trecem pe 8 în maxim. 2 mai mare decât 8? Nu. 9 mai mare decât 8? Da. Îl trecem pe 9 în maxim. Și 9 va rămâne în numărul maxim, da? Din cauza că nu e niciun număr mai mare de 9. Înțelegeți? Noi inițializăm cu minimul ca să aflăm maximul. Și viceversa este și viceversa la minim. Am 1.000.000, 3, 1, 2, 3, da? Ca să aflăm minimul. Și hai să începem. Noi acum am citit n-ul, avem n-ul, știm câte elemente citim, deci putem să facem funcția for, da? I egal cu 1, i-ul va merge de la i până la i mai mic sau egal cu n, i++. Ca în exemplu problemei avem 5 elemente. Citim primul element, 5 vdi, adică vd1 inițial, da? Adică primul element. Și noi ce trebuie să verificăm? Da, noi acum trebuie să aflăm minimul și maximul. Deci trebuie să aflăm dacă, deci avem funcția dacă vd1 nostru, adică vd1, primul element al nostru, este mai mare decât maxim. Dacă este mai mare decât maxim, destul de simplu, va lua valoarea lui. Bun? Și avem un if, încă un if, pentru minim. Dacă vdi
este mai mic decât minimul pe care îl avem noi, care este inițializat la început cu 1.000.000, da? Minim, va lua valoarea V de I. Înțelegeți? Și la final, de cum ne cere problema, va afișa, întâi minimul, după maximul și între ele un spațiu. Da? Vedem aici. Deci, cout, funcția de afișare, minim, prima dată, după cum punem spațiu noi. Deci, mai punem încă o dată semnele de cout, da? Și spațiu ce e? De-astea cu ghilimele și un spațiu între ele. Asta înseamnă spațiu. Și vă voi arăta imediat. Deci, hai să copiem noi exemplul ăsta. Îl punem frumos să vedem dacă ne merge programul. Dacă nu merge, modificăm, nu-i problemă. Haide. Dacă ar merge și replitul. Vă voi arăta exact și cum funcționează spațiul ăsta, da? Ce înseamnă spațiul ăsta și cum se afișează dacă n-am fi pus spațiu. Deci merge 2.9, da? Avem, în exemplu, 2.9. Hai să ștergem spațiul ăsta. Să zicem că nu mai există spațiu. Cum se vor afișa ele? Încercăm încă o dată. Da, se mișcă greu rădător replitul. La final vă voi mai explica încă o dată problema și orice nelămurire aveți, orice întrebare, vedeți, noi nu mai avem spațiu, aici ne afișează 9.29. Deci noi trebuie să punem aici spațiul ăsta, ca nouă să ne se afișeze un spațiu, să se vadă diferența dintre ele. Hai să-l copiem, îl punem în replit și dăm adăugare soluție să vedem dacă este corectă problema. Bun, este corectă. Hai să mai explicăm încă o dată. Deci, la bază, ce ne cere problema? Noi avem un șir de numere salvate într-un vector, da? Noi luăm fiecare număr la rând și trebuie să vedem care e cel mai mic și cel mai mare număr din șirul respectiv. Deci astfel ne trebuie două variabile, minim și maxim. Da? În maxim îl salvăm pe maxim, în minim îl salvăm pe minim. Inițializăm, punem n-ul, punem v-ul de 1000, am explicat de ce. Fiindcă ne zice în precizări aici că n-ul, adică n-ul este câte elemente poate avea vectorul. Și ne scrie din start că vectorul poate avea maxim 999, din cauza că aici e strict mai mic de 1000. Nu e mai mic sau egal. Deci dacă avem maxim 999, noi mai adăugăm încă un 1 și vor fi 1000. Minimul îl inițializăm cu valoarea maximă pe care poate avea elementele din vector, da? Valoarea asta maximul inițializăm cu 0 și avem i-ul, care i-ul tot ce face este să ne ajute în parcurgerea elementelor din vector. Citim n-ul, parcurgem elementele din vector pe rând și le citim, da? După ce citim fiecare număr din vector, numărul respectiv, numărul curent, îl verificăm. Dacă este mai mare decât maxim, îl salvăm în maxim, din cauza că numărul curent este mai mare decât maximul nostru. Dacă este mai mic decât minim, îl salvăm în minimul nostru. Din cauza că minimul nostru curent înseamnă că este mai mic decât minimul anterior. Și le afișăm pe rând, întâi minim, spațiu între ele și după maxim, exact cum ne zice problema aici, da? Și vedem că este corect. Încă o rugăminte, orice întrebare, orice nelămurire, dacă n-am explicat cum trebuie sau n-ați înțeles sau credeți că aș putea să explic mai bine, lăsați-mi în comentarii orice problemă pe care nu o știți sau aveți întrebări la ea, la fel, puteți să scrieți în comentarii exact problema, numărul problemei sau să-mi trimiteți problema în sine, cum se numește, cerința în sine, puteți să mi-o trimiteți în comentarii, se rezolvă, da? Deci orice întrebare, orice nelămurire, dacă este ceva mai complex, luăm un sfert de oră, 20 de minute, vorbim în privat pe un Discord, pe un Skype și rezolvăm problema, ok? Mulțumesc de vizualizare și ne vedem la episodul următor.